Bună ziua! Sunt dr. Roxana Gavriș, sunt medic specialist ORL în cadrul clinicii Lavinia Davidescu din Oradea. Astăzi vreau să vă vorbesc despre timpanometru, ce este și de ce este util. Timpanometru este un analizator al urechii medie conceput pentru a măsura mobilitatea timpanului și funcțiile acestuia. Prin variațiile de presiune din canalul auditiv și generarea unor tonuri probe de 226 de Hz, dar și frecvențe mai înalte, aparatul poate identifica prezența lichidului în urechea medie, otite, perforații sau disfuncții ale trompelei eustache. Mai mult, în cabinetul nostru, cu ajutorul acestui aparat, putem evalua reflexele acustice ipsilaterale. Aceste funcții suplimentare permit un diagnostic mai complet al stării urechii medii și al sistemului reflex auditiv. Beneficiile pentru pacient sunt rapid și nedureros, testarea durează doar câteva secunde, nu implică niciun disconfort, precizia și fiabilitatea instrumentului, care este calibrat să ofere măsurători exacte. Evaluarea extinsă cu opțiunea multifrecvențială, putem studia nu doar comportamentul la 226 de Hz, ci și la frecvențe mai înalte, precum 678, 800 sau 1000 de Hz, pentru a obține informații fine despre starea urechii medii. Toate acestea contribuie la o experiență plăcută pentru pacient și un proces mai eficient și riguros. În cabinetul nostru folosim aparatul F26M în cadrul evaluării orelei inițiale în cazurile cu ureche simptomatică, otalgie, otoreie, hipoacuzie, dar și în monitorizarea pacienților cu tratament de lungă durată. Prin includerea reflexelor acustice putem evalua integritatea lanțului osicular și potențialele leziuni ale mușchiului stapedian sau ale urechii interne. De asemenea, analizatorul reflex decay este relevant în diagnosticarea tulburărilor retroauriculare. În concluzie, timpanometrul nu este doar un aparat de laborator, este un instrument esențial în practica ORL modernă care aduce beneficii clare pacienților și crește precizia diagnosticului în clinica noastră. Vă invităm să ne vizitați și să descoperiți cum integrăm tehnologia de vârf în serviciile noastre ORL în cadrul clinicii Lavinia Davidescu din Oradea. Vă mulțumesc!